Cursul IT Senior are o durată de 2 ani de studiu și conține următoarele module. Primul nivel, adică primul an, care are o durată de 9 luni, conține 3 module, în total 36 de lecții. Deci fiecare modul are câte 12 lecții. Primul modul va fi dezvoltarea aplicațiilor mobile, app development, apoi Games on Python, programarea de jocuri cu limbajul Python și design and branding. O să începem cu app development. Aici, la primul modul din primul an de studiu, vor utiliza App Inventor, un mediu de dezvoltare a aplicațiilor mobile pentru Android și iOS. În acest modul, copiii vor învăța să dezvolte interfața grafică a aplicațiilor mobile și, de asemenea, să programeze logica de funcționare, vor dezvolta design pentru aplicații mobile, vor înțelege principiul de bază ale programării aplicațiilor, vor crea peste 10 aplicații și vor dezvolta, de asemenea, soft skill, vorbirea în public, prezentarea personală și a proiectelor. Aici putem să observăm câteva dintre aplicațiile realizate de studenți cu informații. Aici vedem cum arată platforma App Inventor și avem anume partea de design a unui joc. În cazul nostru vedem interfața cu componente pe care elevii le utilizează. Iar aici este partea de programare. Utilizăm modul de programare prin blocuri, deci este un fel de pseudocod în care ne gândim la algoritmul de funcționare, de interacțiune a utilizatorului și a componentelor din aplicație. Modulul 2 este Games on Python, unde pe platforma Codesters se realizează jocuri online, jocuri 2D, jocuri în limbajul Python. Deci, limbajul Python este utilizat activ în întreaga lume, este ușor și rapid de dezvoltat pe el, ceea ce îl face limbajul preferat al multor programatori. Inclusiv se utilizează în companii mari precum Yandex și Google. La acest modul, elevii vor studia elementele de bază ale programării în limbajul Python, vor cunoaște să deseneze și să animeze desene cu cod, vor crea propriile jocuri. Aici putem să vedem exemple de jocuri realizate de către elevi, jocul popular tic-tac-toe, un volleyball. Aici vedem interfața, cum arată partea de cod și partea vizuală a proiectului. Deci, la lecție ei au așa un intermediu pe platforma Codesters care le permite să scrie codul și să lanseze în același timp să vadă vizual rezultatul care îl obțin. Modulul 3 din anul de studiu, primul, este Design and Branding. În acest modul, studenții vor învăța editori grafici, și anume analogii acestor editori grafici, precum Adobe Photoshop și Adobe Illustrator, vor lucra în aplicații de tip Figma, Canva, și vor învăța să editeze și să creeze design. Ca parte a acestui modul, studenții vor crea propriul brand sau vor dezvolta un rebranding pentru un brand deja existent, vor înțelege ce este identitate corporativă, vor realiza cărți de vizită, logo-uri, broșuri și alte materiale necesare pentru o companie. Aici putem să vedem exemple de logo-uri realizate de către elevi, un mood board în care ei gestionează și generează idei pentru următoarele proiecte și pentru brandul lor. Mergem la al doilea an de studiu. Al doilea an de studiu, la fel,